Episod de Ascunsa. Ascunsa 2 pentru... Mergi și vă Cine... ascundeți că eu dau. Și nu ne mai ascundem în cuburile de săpăți de Andrei. Bă, dar, bă, Bobby, alea erau săpate. Nu. Alea nu erau Andrei, știu că tu le-ai săpat când ne-am jucat atunci. Atunci când am jucat ascunsa nu erau săpate, că erau săpate de mult, de nisip și că le-ai mai spus. Bă, mie îmi face a dracului. Ce cum ai să fie? Mai bun. Pune ceva, că eu nu... Ce faci? De ce ești la noi în jos? N-ai vrea să mă bag în pământ. Idee! Hai, dă mă, dată. Eu nu sunt gata. Gata, Andrei. Nu, stai puțin. Stai puțin că... Hai, că mi se duce efectul. Serios. Asta era Gata. ideea, Bobby! Mănânc oricum. Am... Gata, bușta, Clay. Gata. Gata, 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 nu gata. Gata! Deci pot veni. Eu știu deja unde e. De pe nou. Hai, în depozit. Dar nu-ți duce după. De ce stai acolo? Dar nu, ce stai bine ce? Deci, lele. Ioi, bă, chiar acolo stai bine. Bă, cum să-l mă vadă? Vrăjitorio. Nu te clinci! Nu te clinci! Nu te sfânți. Că mă merge casa! Bă, avem voie să zic un depozit în Andrei. Da? Da, ăla nu-i depozit, că-i mina. Și nu Un încerca fel să de furi. depozit. Și nu încerca să furi. Bă, Poți nu să încerca iau un să... topor de diamond. Bă... Toporiști de piatră doar. Nu mai zbira, ești pro. Hai, spune și eu. Bă, dacă nu vă găsesc, Bă, bine, cauți de 2 minute. nu contează. E mult. Eu ai ce bună idee de ascuns am pentru data viitoare. Pentru serios, Bobby, deja ne-am prins că eu bag. Casa din copac. Nu, dar totuși nu o să pot să mă prind. Dar nici tu nu o să Eu mă m-am lăsați. săturat deja odată. Ce te săturat? Am ceva dubios aici. Halo. Da. Cum să face de bine. Nu veni la mine că o să mă dai numai. Mor, mor! Dar nu mai urca! Yes, l-am omorât! Nu se zi pe mapă. Îi le de game? Pe mine mai trebuie să mă găsești. Nu. Nu. Iubi, ia unde am fost. Dar ai zis că nu avem voie acolo. Cine că nu avem voie acolo? Da. Și vezi că acolo sunt niște cărbune. Dacă doriți. Bă, Serios. pe mine m-a dat un... Aici nu acolo. Au! Bă, eu că n-am voie. Hai, boșta Mai am un pic de Stai să-mi iau ceva. 13 de Boșta chilibi. Da, bă, ați dat amândoi. Nu am dat amândoi. Și apoi mi-au scăzut din toată multă vreme. Mă, tu m-ai văzut unde eram? Dar era eu bară. Și era cu toporul, adică, băi, ceva aia. Băi, Era da. încolo, am trenul. Am Hai să trenul ne cu unăm. Bobby, bă. Lasă-mă în pace. Cine bagă? Nu eu. Bobby, nu mai dă fugit. Andrei, lasă-mă în pace. Bă, bă, bă. Stai mă, da. Am... Stai mă. Bă, unde e zombie? Uau, ce bună. Andrei bagă. Du-te. Unde? E, du-te după scaunul pe